Moldoveanul Ghenadie Balaur este mândria moldovenilor din Canada. La sfârșitul lunii martie și-a reconfirmat titlul de campion național al Canadei la luptele greco-romane, câștigând medalia de aur. Campionatul s-a desfășurat în Ontario. Ghenadie s-a calificat în finală la luptele greco-romane, categoria 75 de kilograme, după ce pe parcursul competiției a învins 4 adversari. Sportivul nostru a reușit să-i pună la pământ pe adversari, utilizând mai multe tehnici și procedee foarte bune. Scorul final a fost de 8-0. Am avut câțiva adversari care deja îi cunoșteam și dintre care au mai participat încă câțiva adversari foarte importanti care până la urmă au fost învinși și am devenit campion. Pentru a atinge această performanță, Ghenadie din luna decembrie a început pregătirile. Ore în șir le-a petrecut în sala de antrenament. În ultimele zile înainte de competiție se lupta să mai dea jos niște kilograme în plus pentru a putea fi calificat la categoria 75 de kilograme. Da, într-adevăr ne-am atins visul. Echipa Canadiei m-au selecționat. M-au invitat la campionatul Pan-Americi care va avea loc acum în aprilie la sfârșit, care va depune calificările pentru Jocurile Pan-Americi care va avea loc în vară în Toronto. Moldoveanul nostru continuă pregătirile deja pentru următorul campionat la luptele libere greco-romane care va avea loc în Chile, Santiago, chiar în luna aprilie. Mai am un campionat care se va desfășura în Chile, în Santiago, la sfârșitul aprilie. Ghenadie Balaur este multiplu campion național al Republicii Moldova, în 1993 reprezentând țara noastră la campionatul mondial. El a emigrat în Canada în 2006 și a continuat antrenamentele, astfel încât în 2007 înregistrează prima victorie și obține titlul de vicecampion al Canadei. În următorul an, 2008, câștigă titlul de campion național al Canadei. Apoi continuă să adune în palmaresul său numai medalii de aur.